action. Când te joci jocuri pe Roblox, începe să-ți placă. Dacă mergi pe fum, dacă mergi pe electric, te tai. Mă, că mergi pe fum, mașina pe electric, te mașinile cu fum sunt mai tari. Mama, alea cu electricitate, el să bagi benzină, nu e adevărat. Cele electrice, cele cu fum, vrei să stai să bagi benzină și nu e electricitate, sunt mai tari. Nu e adevărat, nu e adevărat. Cele cu fum sunt mai tari. Adevărat, cele cu fum sunt mai tari. Cele cu fum sunt mai tari. Adevărat, cele cu fum sunt mai tari. A, da, bravo, bravo, ești cu mine în echipă, bravo.